Salutare și bine ați venit pe canalul meu la rubrica de rețete de mâncare chinezească. Astăzi vreau să vă prezint rețeta pentru porc kung pao sau mai pe românește porc cu alune. Acest fel de mâncare este clasic din provincia Sichuan, cunoscut pentru aromele sale îndrăznețe și picante. Acest fel de mâncare conține bucăți fragede de carne de porc, prăjite cu alune, legume și un sos aromat. Dar să trecem la treabă. Să vedem ce ingrediente ne trebuie pentru rețeta noastră. Cam jumătate de kilogram de carne de porc, 3-4 fire de ceapă verde tăiată rondele, 1-2 pumni de alune prăjite, o bucată de rădăcină de ghimbil cam de 3 cm, care trebuie tăiată și tocată mărunt, 3-4 căței de usturoi, tot așa, tăiați mărunt, și 4-5 ardei iuți, mici uscați, sau dacă nu aveți și nu găsiți, o linguriță de fulgi de ardei iuți. Această rețetă este o rețetă picantă, tocmai de aceea se folosesc acești ardei iuți. Pentru marinadă ne trebuie o lingură de vin de orez, 2 linguri de sos de soia, o linguriță de ulei de susan, o linguriță de amidon și o lingură de apă. Vreau doar să menționez că vinul de orez poate fi înlocuit cu vin alb sec sau demisec, dar nu dulce. Și ne mai trebuie pentru sosul care se va adăuga la sfârșit o lingură de vin de orez, 2 linguri sos de soia, o linguriță de ulei de susan, o lingură de amidon, o lingură de apă și o linguriță de zahăr. De asemenea, sare și piper după gust. Carnea tăiată cu bulete se așează într-un castron și deasupra se adaugă ingredientele pentru marinadă. Se amestecă foarte bine și se lasă la frigider aproximativ 20-30 de minute ca aromele să se pătrundă și carnea să se frăgezească. După acest interval, luăm un wok și punem cam o lingură de ulei, o lăsăm să se încingă și dăm focul tare și adăugăm bucățile de carne marinate deja și le călim, le întoarcem constant pentru că focul este mare și ca să nu se ardă trebuie tot timpul vârtite, astfel încât ele să devină aurii, deci să se vadă că s-au rumenit. Și apoi scoatem carnea și o punem deoparte într-un castron. După aceea clătim wok-ul și îl uscăm foarte bine ca să nu aibă apă. Adăugăm încă o lingură de ulei și iarăși îl punem la încălzit la foc mare. Când uleiul s-a încins, adăugăm ardeiul iute tăiat bucățele mici, usturoiul, ceapa albă și ghimpirul și le călim aproximativ 30 de secunde la foc mare, cum am spus, având grijă ca acestea să nu se ardă, în special usturoiul, care va da o aromă. După aceasta adăugăm un pic de vin de orez sau de care avem peste ceapa, usturoiul și ghimbirul, ca să le oprim din prăjire. Mai amestecăm preț de 30 de secunde, nu mai mult. Focul fiind foarte tare, o să vedeți că imediat începe să clopotească și adăugăm carnea și alunele prăjite. Amestecăm foarte bine, preț de încă 1 minut sau 2, după care turnăm sosul pregătit în prealabil. Reducem focul și amestecăm în continuu în tot acest timp, pentru că din cauza amidonului și al zahărului, mâncarea va începe să aibă o consistență din ce în ce mai mare. Moment în care mai amestecăm puțin și adăugăm ceapa verde, cozile de fapt, de la ceapa verde tăiate și ele rondele sau oblic.
Mai lăsăm să fiarbă la foc mediu aproximativ 4-5 minute până când vedem că totul s-a închegat și mâncarea are un aspect lucios și destul de dens, cam cum ar fi mierea. Mâncarea noastră este gata, o putem scoate pe un castron și aceasta poate fi servită de obicei cu orez alb aburit sau chiar cu tăiței chinezești. Evident, pentru cei care nu suportați foarte bine iutele, puteți reduce numărul de ardei iuți sau de fulgi de ardei iuți într-o foarte mică măsură, doar să rămână un iz de picanterie în mâncarea noastră. Mai toate condimentele se găsesc cam peste tot în supermarketuri și ar fi bine dacă puteți să vă procurați aceste ingrediente și condimente de la magazinele chinezești specializate în vânzarea de mâncare și articole chinezești. Spun acest lucru întrucât în mâncarea originală tradițională se pun și boabe de piper Sichuan, care este un fel de piper foarte aromat și care dă evident o aromă în plus mâncării noastre. Dragi prieteni, sper că v-a plăcut rețeta mea și să o aplicați cu nădejde și cu siguranță o să vă placă. Eu o să mai prezint și alte rețete de mâncare chinezească, tocmai de aceea o să vă rog să vă abonați pe canalul meu. Astfel veți putea avea acces la toate videourile mele. Mulțumesc și poftă bună!